Emil Boc ar putea fi audiat în procesul fostului viceprimar Ana Horvat, acuzată de trafic de influență. Apărătorii Anei Horvat au cerut la Înalta Curte de Casație și Justiție ca edilul să dea cu subsemnatul în calitate de martor. Au cerut reaudierea doar a trei, reaudierea, deci doar a trei martori și un singur martor nou, respectiv domnul primar Anie Boc. Este un martor, sau poate fi martorul cel mai credibil, având în vedere cei 4 ani în care am lucrat împreună. Apărătorii fostului viceprimar au mai solicitat și desecretizarea mandatului, în baza căruia a fost interceptată și urmărită Ana Horvat. Concret, avocații au cerut să asculte înregistrarea ambientală din 13 mai 2016, în care Ana Horvat discuta cu presupusul complice, omul de afaceri Fodor Jol, într-un local din Cluj. Liderul UDMR Cluj, Ciomo Botond, crede în nevinovăția fostului viceprimar maghiar. Este singura probă a DNA-ului împotriva doamnei Horvat. Pentru un proces echitabil s-ar impune desecretizarea. Mai mult, apărătorii Anei Horvat îi acuză pe cei de la SRI că ar fi modificat înregistrarea. Cei care o susțin pe Ana Horvat consideră că Serviciul Român de Informații ar fi scurtat discuția și ar fi prezentat informații traduse greșit. În prima instanță s-a stabilit că primele 13 minute nu s-au auzit, de exemplu, de pe înregistrare. Și apărarea a solicitat o expertiză. Mai mult decât atât, există diferențe între traducerea făcută de DNA și traducerea făcută în faza procesuală. Apărarea are presupunerea că SRI-ul a avut o primă traducere. Instanța Supremă se va pronunța cu privire la solicitările Anei Horvat în data de 10 octombrie. Ana Horvat a demisionat din funcția de viceprimar al municipiului Cluj-Napoca în 2017, după ce a fost trimisă în judecată de DNA pentru trafic de influență. În martie 2018, fostul viceprimar a fost condamnat de Curtea de Apel Cluj la 2 ani și 8 luni de închisoare cu executare. Hotărârea judecătorilor clujene a fost atacată cu recurs la Înalta Curte de Casație și Justiție.